Pentru episodul de astăzi v-am pregătit un traseu care promite a fi unul dintre cele mai spectaculoase trasee de drumeție din județul Cluj. Un traseu nou, inaugurat în toamna anului trecut, iar acest traseu ne oferă mai puțin de 6 puncte de belvedere. Ia uitați ce priveliște minunat avem de aici! Salutare, dragi urmăritori, și bine v-am găsit la un nou episod. Eu sunt Cristian, iar pentru episodul de astăzi v-am pregătit un traseu care promite a fi unul dintre cele mai spectaculoase trasee de drumeție din județul Cluj. Un traseu nou, inaugurat în toamna anului trecut. Probabil cei care mă urmăriți pe Instagram ați văzut la acea vreme poze de pe traseu, la marcarea căruia am luat și eu parte, și după cum ni s-a spus și atunci, este de responsabilitatea noastră să ne îngrijim de traseu odată ce participăm la marcarea acestuia, așa că astăzi am venit să vedem și care este starea traseului. Un alt motiv pentru care parcurgem acest traseu tocmai acum este acela că traseul se desfășoară preponderent pe la umbră, prin pădure, lucru de dorit în această perioadă din cauza temperaturilor destul de ridicate. Traseul are o lungime de aproximativ 12 km jumate și o diferență de nivel acumulată cam de 700 de metri, iar acest traseu ne oferă mai puțin de 6 puncte de belvedere. Totuși, nu este recomandat să parcurgeți acest traseu pe timp de iarnă din cauza riscului de alunecare și cădere în gol pe unele porțiuni de pe creastă. Pentru cei care doresc fișierele în format KML sau GPX cu traseul pentru a fi încărcate pe diverse trackere de GPS, îmi puteți lăsa un comentariu mai jos, iar eu o să vi le trimit. Traseul se poate parcurge în orice sens, dar având în vedere că pe partea de sus pe creastă mai avem și porțiuni unde o să fim expuși, o să alegem să parcurgem acea porțiune acum, fiind încă puțin mai răcoare de dimineață, ca mai apoi să reușim să ajungem din nou în partea de jos, unde o să fim în mare parte acoperiți de pădure, pentru a scăpa de căldura de la miezul zilei. Aici puteți vedea harta traseului. Noi ne aflăm aici și o să începem să facem urcarea prima dată, ca mai apoi să coborâm din nou pe lângă râu, unde practic ne plimbăm pe loc drept, dar cel puțin o să fim acoperiți de umbra copacilor. Hai să vedem primul punct de belvedere. De acolo am venit.
Hai că coborâm un pic. Frumos. Da, da. Avem cam o oră jumătate, 2 până la colții Șoimului. Din păcate soarele e deja sus, dar din fericire o să intrăm în curând înapoi în pădure. După aproape 2 ore și mai bine de 400 de metri diferență de nivel, pare că am cam terminat cu urcarea. Pot spune că traseul este destul de dificil până aici, având parte de o urcare continuă, dar cel puțin din acest punct mergem pe loc drept și o să începem și să coborâm. Da, pe aici e poteca. Deci nu pe drum în continuare. Da, pe aici, sau? Ia uitați ce priveliște minunat avem de aici.
Punctul acesta de belvedere pe care am mers este de fapt al doilea punct oficial de belvedere. După cum putem vedea pe harta pe care v-am prezentat-o și la începutul clipului, avem aici al doilea punct și dacă ne uităm pe harta traseului, se poate vedea că ele coincid. Și aici avem marcaje. Și aici, nu? Deci de la punctul de belvedere ne întoarcem și nu ieșim sus la stâlpul acela cu marcaj. Avem aici în continuare marcaje, traseul. Nu e tocmai vizibil, dar se vede că e foarte căbătătorită. Tak, no. Iar acolo sunt punctele de belvedere la care am fost adineauri. Și ia să ne ajung și la principalul punct de belvedere de pe traseu,
colțul șolmului. Și iată, ne ajung și la ultimul punct de belvedere de pe traseu. Mai avem aici încă un punct de belvedere, câțiva metri mai în față de cel anterior. Ne apropiem ușor de finalul porțiunii de pe partea de sus. Pare că deja începem să coborâm. Probabil mai avem cam un kilometru jumate până jos. Dacă tot am zis că trebuie să ne îngrijim de traseu, să mai facem și un pic de curățenie. Deși cu ăsta nu o să ne putem descurca acum. Ca și alternativă, trebuie să urcăm aici puțin și să ocolim complet copacul. Coborârea se dea și peste un furiaș, dacă vreți să vă răcoriți puțin. O să ajungem chiar din jos de asta. Mai e încă o clădire. Unde? Trebuie să vezi ce e înăuntru. Nu, la oameni, e durat. Hello! Doamna! E ceva? Mai avem puțin și terminăm cu coborârea. Aici să fiți atenți la parcajele de pe copac, că nu mergem tot înainte. Mergem aici la dreapta. Iar ne ajung și la vechea moară de la Dâlboacă. Aici o să continuăm prin defileu, cam încă 4 km jumate. O să mergem în mare parte pe teren drept, fiind și o porțiune preferată de parcurs acum, după ce am făcut deja urcarea și coborârea sus pe creastă, fiind miezul zilei când soarele este foarte puternic și aici o să fim protejați foarte bine de umbra copacilor.
Avem și o mică porțiune de via ferrata pe la mijlocul părții de jos. Ce n-are scundere aici? O fi avut. Scândura să fie să măcar. Dacă tot avem râu atâta de aproape, de ce să nu ne răcorim un pic? Pare că au cam plecat pe apă scândurile de la punte. Plecăm aici pe rațiune de salvare. Wow! Superb! A? Da, dar nu cred că a intrat în ei. Dacă n-ai făcut de maxim, Ar ok. a pe stânga, pe dreapta. Nu, mă duc să pun asta la punte. Așa. Și iată, ne ajungi la final cu traseul nostru după mai bine de 6 ore. Este doar timpul în care ne-am mișcat. Noi de fapt suntem pe traseu de vreo 7 ore. Dar pe total a fost un traseu frumos, foarte diversificat, cu treceri de la zone de creastă, la zone prin pădure, la zone de pășune. Un traseu destul de dificil totuși. Ca și sugestie, dacă aveți poftă de o bere rece după ce terminați traseul, puteți veni la Cabana Deni. Se află la 50 de metri pe partea de jos a traseului, chiar înainte de a ajunge la final. Sau de ce nu puteți să vă luați la voi și costumul de baie și să vă răcoriți puțin la piscina pe care o au în incintă. Și cam asta ar fi tot pentru episodul de azi. Dacă ți-a plăcut, nu uita să lași un like, să lași un comentariu, să spui cum ți s-a părut și să te abonezi la canal. Până data viitoare, eu vă urez numai bine!